Hai, bate pe aici, bă! Ardo! Aveți să ieșim așa! Hai, mă, că s-a nefilmat aici degeaba în pula. Da, mă, dă-i mă în pula mea. Dacă, asta zice la vale nu poate. La vale nu poate. Nu-i place, auzi. Hai, Carl, hai. Filmează, pică acolo, de soară. Nu, Carl, hai, eu să că avem morir. Fumă. Bă, nu cred că oprești acolo faci masuri de alea. E restaurant de pula ta, frate, nu, că mi-a spus la venit atunci. Pe orice parte mă întorc, ori ca se vale, ori ca se... Că nu! Hai, nu, pula. Ioi! Este care, bă! Merg, bă! Oh, chiar te spun. O, pula mea! Hai, bă, nu, bă! Hai, mă, că nu, acum. O colegi chestia aia de pies de clase acolo. Hai, Hai. Hai, ce bine! Acum de unde să faci? Încă una și gata. Da, una de ea mai lungă. Ridicule, ce faci, Vivi? Mare mă băi. Ce faci, pule? Da, mă, vine răspână, ne duce, pule. Cool! Oh! Hai, nu! Vali, nu te dai! Bă, nu ți de ușa, bă, nu mai, nu ți de, lasă așa! Stinge! Bă, ce mă, ăsta pe față, mă! Bă, ce-a făcut pe asta, mă, că scos! Da, mă! Nu! Am dat de un cap o dea acolo! O da pe link cu capul ăla! Hai, nu acolo!